suntem muzica ta. Oriunde în lume ne poți asculta. www.radioexpert.ro Radio Expert România îți mulțumește că ai ales să ne asculți. În fiecare zi, 24 din 24, suntem alături de voi cu cele mai noi și ascultate piese pe placul și gustul tuturor. Ți-ai auzit dedicațiile, ți-ai ascultat preferințele muzicale. Într-un cuvânt, ai fost mulțumit. Banii, mai distrus cu banii. Dai pe geante cât pe un merțan. Făceam două. Radio Expert, manele fără egal. Manele fără egal. O cu tine, parcă sunt altcineva. Tu-mi dai viață și eu îți dau viața mea. De sute de mii de ori pe zi, de tine m-aș îndrăgosti și să-ți arăt cât te iubesc. Mâine din nou mă îndrăgostesc. În fiecare zi, de luni până duminică, muzică bună pe gustul tău. www.radioexpert.ro Hai, chirează-te, mă despărți de tine, dau petrecere. Hai, taie, nu mai stai. Noaptea asta vreau numai ciudat ta. Pentru tine astăzi cânt și îți spun tot ce-am în gând. Când din toată inima melodia mea ta. 1, 2, 3, 4. Ascultă și tu Radio Expert România ca să fii la curent cu toate melodiile noi. Devino un expert în manele cu ajutorul nostru vizitând site-ul www.radioexpert.ro, unde muzica se simte ca la ea acasă. Dacă v-a plăcut, anunțați-vă prietenii!